iubitei mei, nu uitați că pe 7 aprilie nu o să mai fac video pe care vi l-am promis un video, dar nu o să mai fac, pentru că, da, eu m-am certat cu Nicoleta și până îmi revin un pic, până nu o să mai postez. Dar nu uitați că am și o contă de TikTok, contă de Instagram și hai să creștem și acolo fără foarte mult. O să fac eu odată și odată un video în care o să vă povestesc de mine și Nicoleta o mică poveste ce s-a întâmplat și cum ne-am certat. Nu uitați să ne aveți încredere în oameni care puteți, că nu puteți și că eu o iubesc pe Nicoleta și chiar sunt foarte mult la ea, dar dacă ea a decis această cale, decizie ei. Nu putem să oprim acea persoană să stea cu noi. Vă iubesc. Bye!